Noi suntem copiii care nu aveam voie să ne căm, că dacă ne ducem acasă, mama ne omoră de tot. Noi suntem copiii care eram telecomanda, care schimbam canalele și eram omul de serviciu la Stâns Lumina. Du-te, Mariam, stângi Lumina! Noi eram acolo. Noi suntem copiii care ghiceam în romaniță. Mă iubește, nu mă iubește, mă iubește, mă iubește. E foarte interesant. Și suntem copiii care ne puneam dorință la floare de liliac. Dacă găsăm o floricică cu 6 petale, da, cu 6, era mai neobișnuită. O mâncam și ne puneam dorință. Noi suntem copiii care aveam biciclete, da, din toate transporturile, din tehnica de transport, noi aveam biciclete. Și bicicletele acelea le sărea țepul la Valea Mare și ne facem niște picioare boronite că să vedea osul de sânge și ne ducem și capul să-l punem la loc ca să mai pedalim de vreo 2 ori și iar scădem de pe ele. Noi suntem copiii care puneam sub banca de la școală, puneam gume și mai puneam și pe stâlpuri și dacă îți vine vreodată dorul, tu știi de unde trebuie să te duci, sau de sub bancă sau de pe un stâlp, să-i iei o gumă de asta folosită și să mai rugăm și tu. Noi suntem copii care lucram pentru 1 leu toată ziua. Stăteam cu buboși, dădeam mâncare la animale, ducem fân și mai făceam acolo, răneam, măturam pentru 1 leu. Dar știți ce ne cumpăram noi de 1 leu? O înghețată de asta simplă, albă. Eram fericiți.